If you don't speak Romanian, activate the subtitles. 128 de kilometri parcurși la pas, 1190 cu trenul de mare viteză prin Portugalia și 692 de kilometri cu mașina închiriată. Portugalia, un sezon de 12 episoade menit să vă ajute să descoperiți de la distanță cele mai frumoase obiective turistice din Portugalia, o țară subestimată a Uniunii Europene în care trebuie să ajungi cât mai curând. Mi-ar fi plăcut să stau mult mai mult, dar trebuie să mergem la Sagres. Avem astăzi o excursie cu delfinii. Pe drumul nostru spre capătul lumii am oprit la o benzinărie să mergem la baie și am găsit, pe lângă faptul că toți portughezii pe care i-am întâlnit până acum au fost super de treabă și super drăguți, am găsit lapte cu ciocolată și este ținut la rece. Chiar cred că este cacao cu lapte și cu puțin zahăr. Da, exact. Și puțin stabilizator. Deci nu are elemente adăugate, ingrediente dubioase. Este super bun. Îmi amintește de cum îmi făcea bunica acasă și avem numai bine supliment, forțe pentru capătul lumii. Cheers! Cum e? Deci că e ciocolată de aia, Ion. Așa are gustul, foarte intens. Capătul lumii arată... Capăt al lumii. Chiar arată ca un început din ala de thriller. Toate mașinile acestea sunt abandonate. Oamenii au plecat din calea furtunii. Oare putem în față? Sau? Parchează oriunde, oricum nimeni nu mai folosește mașinile astea. Ne aflăm la capul Sfântul Vincent. Acest loc a fost și este cel mai sud-vestic punct al Europei. Sincer, îmi bate inima în piept, mă simt, nu știu dacă e emoționată sau dacă este chiar de la presiunea atmosferică din această zonă, dar chiar simt așa în piept o presiune din exact acest loc. Marinarii plecau în era descoperirilor să facă cele mai importante descoperiri pentru întreaga umanitate. Nu vorbim doar de marinari celebri, vorbim și de cei care au venit și au încercat să străbată mările, oceanul și să descopere lumea. Configurația actuală a lumii noastre este creată și datorată acestor exploratori și acestor marinari care și-au pierdut viața și ultimul sol, ultimul țărm pe care l-au văzut a fost acest loc. Chiar înainte de a exista farul, acest punct a fost extrem de important pentru că era la 75 de metri deasupra apei și îl foloseau pe post de reper geografic ca să se poată orienta, să se întoarcă pe sol, cei care reușeau. Capul Sfântul Vincent este gratuit și este la o distanță foarte mică de cetatea Sagres, pe care urmează de asemenea să o vizităm. Vasco da Gama, în celebra sa călătorie, o călătorie care a consolidat ulterior regatul portughez și poziția sa geografică foarte favorabilă, a trecut ultima sa oprire din Lisabona, din portul din Lisabona, a fost chiar aici, la capul Sfântul Vincent. Doamne, nu pot să cred. Am ajuns la capătul lumii. Trece lângă autobuzul ăsta. Oamenii nu se aventurau în aceste locuri. După ce treceai de coloanele lui Hercule, puse de-a stânga și de-a dreapta Gibraltarului, grecii și romanii în antichitate considerau că acolo este capătul lumii cunoscute. Partea aceasta din Portugalia, Algarve și în special acest punct, punctul cel mai sud-vestic al Europei, era considerat deja un tărâm magic dedicat zeilor. Ei credeau că aici trăiește Cronos, zeul Saturn. Ei considerau că pe aici se joacă Hercule, pentru că lui Hercule îi plăcea foarte mult să meargă în locuri cât mai misterioase, nebătute de alți oameni, să descopere el cum ar veni planeta. Deci pentru grecii și romanii din antichitate, acest loc era de fapt un loc în care nu prea îți doreai să fii. Un loc în care vânturile erau atât de puternice și nu era mediul prielnic pentru a locui și pentru a face aici o casă. După cum vedem, nici acum nu există
nici acum, în anul 2024, nu există blocuri, nu există case. Vremea aici nu este una prielnică. Dacă pe restul coastei sunt 29 de grade, aici direct am venit și sunt 21 și este ceață, este frig, este vânt. Deja s-a schimbat complet atmosfera, dar când stăm să ne gândim la cum oamenii se temeau de acest loc, oare chiar există superstițiile? 3 km mai încolo sunt 30 de grade și aici sunt 21, adică cum se face trecerea asta dintr-o dată, scade cu 90 grade așa la... Da. Doamne, a ieșit soarele, nu-mi vine să cred. Îl vezi? Că se vede clar acum. Este printre cele mai puternice faruri din Europa. Are o rază de 60 de kilometri și chiar și acum este extrem de ajutor pentru marinarii care navighează prin. Noi am prins o zi bună, pentru că mă puteți auzi, nu bate vântul atât de tare. În mod normal sunt niște vânturi în această parte, niște rafale de vânt atât de puternice, încât abia am văzut că se puteau ține oamenii în picioare. Este o zonă chiar periculoasă dacă bate vântul să stăm atât de aproape de margine. Erau și alte legende. Alții considerau că intră soarele în apă și gata, nu mai vezi soarele până a doua zi. Erau tot felul de legende și de zicale referitoare la acest loc, tocmai pentru că oamenii nu puteau să îl înțeleagă. Nu știau că mai există ceva. Vedeau interminabil apa. Știau că dacă le pleacă soții pe mare, pe vapor, pe ocean, nu se mai întorc. Acesta era ultimul loc de unde plecau soții vecinelor, rudelor și nu se mai întorceau niciodată. Nu asociau acest loc cu ce frumos, hai să mergem, să vizităm, să vedem. Nu era nimic în acest loc. Chiar și acum, în anul 2024, puteți vedea cât este de gol, cât este de abrupt. Probabil că acum 2000 de ani erau și tot felul de șerpi, de animale. Dacă ar fi să o iau de la capăt și să traversez întreaga coastă a Algarve și să vin aici, unde este vânt și ploaie și sunt pietre, aș face-o de 10 ori și mai mult. Este primul loc din sudul Portugaliei care m-a făcut să simt ceva și cred că atunci când călătorim ar trebui să urmărim sentimentele și cum ne fac să ne simțim anumite locuri. E foarte încărcat energetic locul. Da, deci chiar mă bucur că nu sunt doar eu cea care simte acest lucru. Vine să plâng, mă și bucur, dar sunt și tristă. E un mix de sentimente și probabil că există o legendă și pentru această stare emoțională pe care o am în acest moment. Cred că este cel mai frumos loc pentru mine din Algarve. Cred că este locul pe care nu ar trebui nimeni să-l rateze dacă vine în această zonă. Bucur foarte mult că am ajuns la capătul lumii cu tine. Și acum am plecat către excursia cu delfini. Am rezervat de pe Get Your Guide. Va merge cu noi un biolog marin care ne va explica diferența între... Așa cheamă? Biologul marin? Gen marin. Gen biolog Gheorghe, biolog marin. Plecăm primii de aici. O să fim numai noi în prima fază și după aia mai vin și alți turiști. Deci trebuia să fie vânt, adică nu trebuia să fie vreme bună. Mergem să vedem delfini, ci că au văzut 100 de dimineață. Deci nu vine să cred cât noroc avem. Au zis că se așteptau ca vremea să fie mult mai rea decât este, că nu se așteptau să prindem și să vedem atâția delfini și că suntem primii aici și am putut să ne alegem ce locuri vrem. Adică nu știu, sunt efectiv în extaz, nu mai pot. Doar 2 locuri erau în față, sunt efectiv în extaz. Da. Am ajuns în Salema ca să luăm pe ceilalți turiști.
că suntem în mijlocul Oceanului Atlantic. Dar în mijloc, dar suntem pe o laterală. Oh my god, ce v-am dus. Vai. Uite! Aici suntem la peștera Maimuței. Ce-mi place cum cade lumina, vezi? Ce frumos e. See, it has a hole on the top. And if you look at it from the right place, that hole forms the shape of a heart. You'll start seeing the heart. Ah. Peștera Îndrăgostiților. Crezi că a căzut unul pe acolo? Nu cred. De acolo a picat ăsta până să-l cu apă. Uite ce culoare au pietrele, uite. Oh my god, ce culoare au. Sunt foarte frumoase. Peștera Îndrăgostiților. Ne-a bătut vântul. Eu nu mai pot, efectiv. A fost un frig. Nu l-aș mai face odată. Nu l mai face? Nu. Excursia a costat 300 de lei și a fost faină experiența să vedem delfinii. Mi-a plăcut mult, dar a fost prea rău drumul. Au făcut ei niște șmecherii, au încercat să unească ăla de caiace cu ăsta cu delfinii, a rămas unul acolo, adică au fost așa, cum să zic, o excepție de la regulă și ne-au plimbat o grămadă cu barca și sincer am mers de foarte multe ori cu barca, dar așa frig și așa să bată vântul n-a bătut niciodată și am avut geci antivânt, adică sunt biologi marini, vă explică și vă arată cu poze tipurile de animale pe care le putem vedea în zonă, inclusiv orcile, balenele ucigașe, sunt tot felul de animale, numai că este foarte, multă pierdere de timp să stau să văd o peșteră, arată ca o biserică, era fix o peșteră și după aceea că a trebuit să ducem oamenii în altă localitate, pe noi ne-a întors, a fost nașpa. Vă las linkul în descriere, mă duc să mă schimb.
și să mănânc. Mi-e foame. Am ajuns și la fortăreața din Sagres. Noi nu mai putem să intrăm în fortăreață. Am văzut acum. M-a absolut epuizat excursia cu delfinii de la vânt. Și pur și simplu a fost extrem de obositor. Am mers la benzinărie și ei la benzinărie au niște magazine foarte mari, Intermarché sau Intermarché, nu știu dacă e de franceză, au tot felul de produse la benzinărie. E un magazin așa mare, vedeți? A, uitați. Paștel de nata, ia uite Andrei. 4 paștel de nata, 4, vezi? 2 euro, costă la jumătate, 1,50. Sigur e bun. 1,50, 4, costă 40 de cenți. Bun, ăla e ok, de fapt, mai prăjită, nu? Da, mai prăjite. Da, arată bine. Plată de 9 euro, 45 de lei, jumătate de pui, cred, sau un pui întreg, nu-mi dau seama. Cred că e un pui întreg. Da, și cu pâine, 2 bucăți de pâine de 45 de lei. Cele mai bune patiserii din viața mea sunt aceste minunății. Doamne! Doamne! Este cocos cu vanilie, cu cremă de zahăr ars, ceva, nu știu, nu înțeleg. Incredibil de pufos, de zemos, de ud, de... Uitați cum arată grilul. Și le fac așa. Și aici. Foarte bună mâncare. M-am săturat ca la noi la Kaufland, m-am simțit. A fost bine tare de tot.